Bobby. Bobby. Mam. Bobby. Nu. Patrzaj. Mam. Mina lakata ręce, mina se znajdę Harry. Okay. Dla której żumata z postaci. Patrzaj. Bobby kak. Mami Bobby Cassie meu. Bebeluś. Mami meu, Cassie meu, tati meu. Mam. Mami. Bobby. Mami. Chila. Bobby. Bobby, Brawo. Brawo. Bebe. Au. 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 E voie să dai încălțări, bebeluș. Au. Las, mamă, ce de tău. Au. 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 Faci tu cu fățiule cu șminche?
Bravo, bravo. Hip and block, bro. Au, beben! Beben! Mamă, nu mai spiera, mamă. Marco a făcut tot cu șmincă. Îmi faci încă cu șmincă. Șmincă pe față. Faci cu șmincă. Ce, mamă? Lasă-o, mamă, lasă-o. Ok. Gata, bebeluș, că ți-a făcut mai dragă, nu ți-a făcut altceva. Da, ți-a făcut dragă, nu ți-a făcut. Nu am putut cu șmincă. Uite, ți-a făcut Pam! Este de Gata, liniște că spun crema. Vrei crema? Uite ce frumos te-a făcut. Wow, ce frumos te-a făcut. Fă și tu pe frățior, hai. Hai, fă și tu pe frățior, hai. Hai, fă și tu pe Pasti frățior, hai. crema. Mam, Da, e bine. ca și chema. Nu, Numai că nu poți să faci cachi. nu, Muli chema. la muli pune aici, da. Nu acum. Nu, Hopa! muli chema. Aura. Tu. Lasă-l, mamă, așa, fă-ți pe mine asta, bravo. A pe mânuță aici. Așa, fă pe obraz, cum ai făcut și tu, ce? Faci ca și la mici miau? Nu. Pichișai. Au! Mă pișcă! Ce? Face cu negel. Nu e, voi, mamă. Ce facem în bine? Pune șmincă pe negel și face. Nu mai faci. Nu. Ce vrei? Nu mai faci. Bebeluș. Tu faci cu negel și cu negel mă doare. Nu, dingo. Unde vrei să mergi? Dingo. Hm? Dingo. Na, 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 Fă pe na, na, bebeluș, na, hai, na, du-te na. și fă pe bebeluș, hai, de ce nu? Nu. What? Hai, bine să nu faci. Oh my god. Acolo. Salut. Propack. Deutlich. Sahur. Sahur. Frig. Pink. Pink. Pink, pink. What the fuck?